Europa. Text original în franceză de Noir Désir, tradus de mine în română. S-a dat drumul la mistreți. Repet, s-a dat drumul la mistreți. Micii patroni fac râurile mari de nestemate, de 2 ori. Trandafirii Europei sunt banchetul lui Satan. Repet, trandafirii Europei sunt banchetul lui Satan. Noi lucrăm actualmente pentru Europa, de 4 ori, dacă nu pentru lumea întreagă. Dragă bătrână Europa, dragă vechiule continent, curvă autoritară, aristocrată și libertară, burgheză și muncitorească, purpurie și înzorzonată cu secole mari și coloși clătinindu-se, privește-ți umerii gârboviți nicio șansă să scuturi dintr-un gest unul singur mătreața veche, pielea moartă de ieri și tabula rasa. De aici am putea crede în putregai nobil și în suspensie. El mai plutește încă în acest iz de pucioasă, crasă și bătrână Europa, cea care între 2 războaie și chiar până și în timpul mângâia pentru binele său burta țărilor din ale sale îndepărtate locuri și cu pula în mână iriga cu propria ei spermă sexele autohtone. Poți să-ți revii după asta? Poți să-ți revii din orice, chiar și din căderi fără fund. Noi am știut să urcăm, noi am știut să coborâm, noi putem să ne oprim și noi putem reîncepe. Europa a luminilor, ori poate a întunericului, de-abia niște licurici în teatrele umbrei, de-abia o scânteie în noaptea care se lasă și apoi se dumirește și apoi un nou răsărit după crimele din copilărie, erorile din tinerețe nu se mai rup aripile libelulelor de aur. Noi lucrăm actualmente pentru Europa, dacă nu pentru lumea întreagă. Amnistie, amnistie sau poate amnezie, pe cine vreți să o mai fută, oricum trebuie să avansăm, iuțește pasul tovarășii și să realizăm, oricum ceva va rămâne înainte. Materialist atunci înseamnă că cel puțin suntem siguri că nu dăm greș și din tangibil atunci până la indigestie, din rațional atunci și până vom crăpa logici implacabile, dar până acum niciun sens. Hei, prințesa istoriei în mașul său forțat, ajungem să ne pierdem tot trecând pe sub arcele tale multiseculare. Dacă nu, pentru lumea întreagă, noi lucrăm actualmente pentru Europa. Am trecut de la arcanele trecutului tău, trecut de la arcanele trecutului tău, am trecut de la arcanele trecutului tău la farmecele tehnocrate. Atunci Europa, atunci Europa, atunci Europa, Bruxelles, Schengen, Strasbourg, Maastricht, PIB, Euratom, OCDE și GATT. Păzește-ne piață de acest prieten comun al unei lumi atât de mici, monedă europeană unică, Nasdaq și CAC 40, orgiac idilic, faceți poezie, susțineți cultura, produceți spectacole și entertainment, cum se spune pe la prietenii noștri transatlantici și foștii europeni. Noi, stăpânii al lumii, în timp ce dragonul asiatic visează și se întinde, el este frumos și puternic, scuipă foc cu mințel, în timp ce Ernest Antoine Seyer își face apariția și ne declară patima sa, el ne iubește și ne spune: noi nu ne asemănăm politicienilor care sunt obligați să ține cont de presiunea străzii, și se aud în depărtare răsunând clamările mulțimii, frumoasele mișcări de masă, defileuri glorioase și apoi lupta de clasă. Și acum totul este serios. Hei, bebe, este serios, nu mai credem în nimic, noi creăm din temir acest business și basta, nu călărim pe Pegas, asta era pentru extaz, s-a terminat. Extensie, expansiune, dacă este posibil, dar nu visuri de purtat, ci doar dinamici. Mai întâi lovelele, bebe, și restul va urma, și restul va veni, așa se spune. Eu cred în această epocă binecuvântată a globofagilor. Dragă bătrână Europa, capul tău
de-abia de-ți cunoaște picioarele, care deseori nu-ți înțeleg brațele, cum oare funcționează deja, cum oare funcționează un corp străin propriului corp, nu știm, ne doare în cot, ne sărutăm, negătând la toate și apoi avem dreptate. Crasă și bătrână Europa, îți mai aduce aminte de forța ta brutală, Occident sărit de pe fix, război fierbinte, război rece și în sfârșit, de război obosită și în sfârșit. De război obosită, noi lucrăm actualmente pentru Europa. Mai vrei, mai na, și iată școlile performanței, și iată patroni creatori de Global Business Dialogue sau Electronic Commerce pentru a-și băga cotcădăcind picioarele în toate excepțiile, începând cu această chestie, chitibuș cultural, istorii de producător și de consumator, de la producător la consumator, de la producător la consumator și intermediari, încât nu mai știi unde să-i bagi, ți s-a uzat sufletul de tot pe acest drum fără sfârșit și pe acest dus întors. Noi ne ducem și noi să profităm. De ce nu? Până la urmă va trece și asta. Nu vom avea pentru toată lumea. Vom avea pentru toată lumea. Am zis pentru toată lumea, pentru toată lumea, pentru tot și pula mea. Până la ce înălțime îți vei ridica gardurile? Până unde îți vei împinge noi pereți cu care te înconjuri? Ne-a stat ceva în gât și noi dorim să scuipăm. Este puținul elementar, dar puteți, stimată doamnă, să vă adresați nouă, căci nu totul este pierdut. Nu totul este pierdut. Din miturile dumneavoastră de zori de ziua, aici, soarele strălucește pentru toți și noi mai credem. Noi lucrăm actualmente pentru Europa, dacă nu pentru lumea întreagă. Ne-a stat ceva în gât și noi dorim să scuipăm. Este puținul elementar, dar puteți, stimată doamnă, să vă adresați nouă, căci nu totul este pierdut, nu totul este pierdut. Din miturile dumneavoastră de zori de ziua, aici soarele strălucește pentru toți și noi mai credem. Variolă pe mutră vouă, repet, variolă pe mutră vouă. Suspinele sfintei și strigătele zânei nu mai sunt auzite la banchetul bancherilor odată. Blidul sihastrului e plin cu rubini. Repet, blidul sihastrului e plin cu rubini. Bătrâna Europa este matoana baletelor roz de 2 ori. Atunci când sirenele tac, răpitorii zbiară. Roșul și negrul torturilor sunt florile răului. Repet, roșul și negrul torturilor sunt florile răului. Ziua Occidentului este noaptea Orientului de 2 ori. Ziua Occidentului este noaptea Orientului. Eu nu sunt o șovină, dar Franța este cum n-ai da, regina brânzeturilor. Trifon Tournesol este un zuav de 6 ori. Sângele vărsat este ceașca de ceai a uriașilor din târg de 2 ori. Plouă cu găleata peste Concord. Plouă cu găleata peste Concord. Fetițele cu minți sunt alesele Europei. Repet, fetițele cu minți sunt alesele Europei. Bag piciorul în securitate de 2 ori. Nebunia grandorilor ucide mierlele zeflemitoare. Repet, nebunia grandorilor ucide mierlele zeflemitoare. Dacă nu găsiți nimic, căutați altceva. Pace în Elveția. Repet, pace în Elveția. Nunțile sângeroase incendiază orizontul de 2 ori. Rimelul Europei curge peste plastroane de 2 ori. Viața începe acum. Și acum. Și acum. Europa este o zeiță mică muritoare de 2 ori. Copilăria artei este un răsărit de soare. Repet, copilăria artei este un răsărit de soare. Noi lucrăm actualmente pentru Europa.